și bine ați venit la un nou episod în care o să aleg ce să mănânc prin bilețele. Da. O să aduc mâncarea. Ok, am adus mâncărurile și sunt doar 5. Acum trebuie să le pun bilețele. Și numerotat. Așa. Cereșele sunt 1. Acest biscuite este 2. Acest biscuit este 5. Această chestie bio, un baton bio, este 3 și celălalt baton este 4. Ok, am mai făcut încă 5 bilețele care le-am pus aici. Le amestec. O să-mi fac să-mi capă de când mâna și o să aleg un bilețel în care o să mănânc aceste mâncăruri pe care le-am adus. Da. Ok. Au. Am ales 3. Da. Am ales acest baton. Sper să fie bun. Ok, am recuperat biscuitele de ciocolată, așa că o să încep să gust acest baton bio. Sper să fie bun. Ok, o să rog din el. Ok. Hai de mine. Ok. Îl vedeți? Cât de cât bun. Nu este foarte bun, așa mi se pare mie. Ok. Gata. Ok. Din păcate, m-am încă un baton bio. Sper să nu fie mai rău. Da. Oh. Cu numărul 4. Oh. Ok. Oricum, cred că o să ajung să le gust pe toate, doar că pe rând. Ok. O să încep să mai iau încă un bilețel. Doamne, să nu fie 4. E 1. Fiu. Cireșe, ei! Ador cireșele. Bine. Acum trebuie să-mi aleg doar una bună. Asta e bună. Ok, a fost puțin acră după acel baton, dar măcar n-a fost atât de rău ca baton. Ok, o să-mi pun asta aici și au mai rămas decât aceste 3 lucruri de mâncat. Ok, o să încep să aleg iarăși. O să-mi bag mâna. Oh. 2. Ok, sper și biscuitele să fie bun pentru că când m-am uitat pe cutie era bio.
Ok, mie nu mi-a plăcut deloc. Nu știu dacă vă place vouă, dar mie nu. Nu-mi place deloc. Ok, au mai rămas biscuitele și batonul. Ok. Oh. Așa. Aici le-am. Oh. Nu se vede nimic. Țin-mă așa. Nu 4. Nu! Oricum ajungeam să-l pic, doar că nu trebuia fix acum. Ok. Se pare că va trebui să gust și din batonul al doilea. Cam așa arată. Ok. Nu pot să mai desfac nimic. Așa. Super. Așa arată. Da. Ok, mie nu mi s-a părut deloc bun. Nu mi-a plăcut deloc. Deloc. Mai bun a fost la celălalt, adică primul, decât ăsta al doilea. Da. Ok, am mai rămas decât biscuitele. Doamne să fie și ăsta bun. Ok, este numărul 5. Așa că și în cutie a rămas doar numărul 5. Da, numai numărul 5 a rămas. Sunt buni. Ăștia chiar îmi plac. Adică pe locul 1 au fost cireșele, pe locul 2 biscuitele. Acesta. Pe locul 3 cred că biscuitele cu ciocolată, pe locul 4 acest baton bio. Și pe ultimul loc batonul ăsta bio, care nu mi-a plăcut deloc. Ok. Sper că v-a plăcut acest episod și dacă mai vreți episoade, apăsați pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa!